Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Avem aici un rege de cupe, 7 de cupe, valetul de spade. Deci o persoană foarte curioasă, da? Cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Poate să fie vorba și despre o persoană care are foarte mari așteptări aici, dar mai văd aici și o persoană foarte sensibilă, foarte răbdătoare. Putem să discutăm și despre cineva care are o deschidere spirituală specială sau este vorba și despre o persoană mai artistă, așa, din fire, mai sensibilă. Pe de altă parte, simt aici o perioadă în care lucrurile se maturizează în viața ta din punct de vedere emoțional, deci lucrurile încep să se miște într-o direcție mult mai bună. E ca și cum aceste iluzii care au fost, da, se duc. Și mai văd aici și o persoană care e foarte curioasă în legătură cu un vis pe care îl are. Avem moartea, da? O legătură cu un scorpion aici. În plan personal este o perioadă de transformări. Poate este vorba despre închiderea unei relații, închiderea unei etape. Este o perioadă în care poate tu vrei să faci schimbări în stilul tău de viață, vrei să faci schimbări în felul în care te raportezi la oamenii din jur, dar este clar aici o perioadă de schimbări profunde. Apoi avem cavalerul de spade, da? Un eveniment neprevăzut care apare. Poate să fie și un fel de ceartă, discuții în contradictoriu. Cavalerul de spade înseamnă și o persoană sigură pe ea, o persoană dură. Tot cavalerul de spade poate să reprezinte și o persoană foarte hotărâtă, dar într-un fel pusă puțin și pe ceartă. Acum, discuția asta poate să fie mai acidă, dar partea bună e că se clarifică multe lucruri, se rezolvă multe lucruri. Hai să vedem. Arcana majoră, moartea, da? Că revestește un sfârșit eliberator, o transformare, văd eu. Asul de cupe. Da, deci e o veste de pace. Cineva vrea să dați la pace. Cineva își dorește împăcare. Poate este o persoană care luptă pentru inima sa. Zece de cupe, cavalerul de monede. Deci este o persoană aici, uite, poate în zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Putem să discutăm și despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Poate să fie cineva care își dorește un copil, care își dorește o familie, care își dorește ceva stabil, ceva serios. Și avem roata destinului și pajul de cupe. Poate să fie o invitație de destin aici, da? Sau poate să însemne și o veste bună pe care o primești. Vreau să văd și cu acest cavaler de spade. Turnul și împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Deci un eveniment neprevăzut. Poate să fie și un mesaj, un apel telefonic, o discuție, care, uite, poate avea legătură cu o femeie importantă din viața ta, poate avea legătură cu un proiect important, dar pentru alții poate să fie și un moment aici în care parcă faceți cumpărături brusc. Da? Cineva care are parte de o victorie, văd eu. Mai vreau o carte. 10 de spade, deci poate fi vorba despre un sfârșit puțin dureros pentru cineva, dar eu văd clar aici o împărăteasă care explodează, o împărăteasă care spune lucrurilor pe nume. Uite, e un mod nebunesc prin care acționează. Hai să vedem despre ce e vorba. Asul de monede, 7 de cupe, deci o dovadă pe care cineva o primește. Poate să fie vorba și despre faptul că această dovadă, această veste care apare, acest nou început prosper,
acest aspect pur și simplu luminează lucrurile în viața ta. Nouă de monede. Deci poate avea legătură și cu banii. 8 de spade. Da? Deci e o persoană aici care pur și simplu explodează. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem așa, un bărbat tânăr, o veste rea și o persoană vicleană. Deci surpriza are legătură cu o veste fulger pe care o primești de la acest bărbat. Ești lăudat, onorat și boală. Deci cineva care îți dă o veste, da, în legătură cu o problemă pe care o are. Și cineva care are niște piedici aici. Piedici poate în dragoste. Apoi, în continuare, avem regina de bâte, o legătură cu zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Mai poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă în care ești independent din punct de vedere financiar, știi foarte bine ce-ți dorești. Poate să însemne și multă speranță pe care o ai aici în legătură cu o persoană. Apoi avem pajul de monede. Da? Deci o legătură, văd aici, cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Poate să însemne și o veste pozitivă pe care o primești în legătură cu un proiect important sau în legătură cu o afacere. Pe de altă parte, este și o perioadă aici de creștere pe care eu o văd. Hai să vedem ce-i cu regina asta de bâte. Avem un 6 de cupe și 9 de cupe. Deci o persoană cu foarte mare emoții. Este o persoană foarte bine dispusă, o persoană cu sufletul mare. Mai văd aici pentru unii dintre voi că poate să însemne și un suflet pereche, da? Care apare poate prin intermediul locului de muncă, dar văd aici clar o schimbare. Da? Vrei tu să faci o schimbare. Și avem apoi așa, împăratul și cavalerul de spade. O legătură cu zodia berbec. Pentru unii poate să apară și o veste fulger care are legătură cu partea profesională. Cineva care te pune pe gânduri. Dar eu văd clar aici o persoană foarte hotărâtă. 5 de bâte, 2 de cupe, 4 de monede și Marea Preoteasă. Deci cineva care luptă în secret pentru tine. Sau poate să însemne și o persoană puțin încăpățânată, poate este o persoană care nu vrea să renunțe la un contract, la un parteneriat, la o situație anume. Și cineva care parcă își găsește liniște. Poate să însemne și o rezolvare într-o situație ciudată. Surpriza, avem un 2 de bâte și împărăteasa. Surpriza vine printr-o amânare legată de o călătorie sau surpriza are legătură cu o călătorie îndepărtată și cu o femeie foarte dragă sufletului tău. Surpriza de asemenea poate avea legătură și cu o noutate de la drum lung. Sau pentru unii poate să însemne și un proiect pe termen lung. Pentru alții poate să însemne și o sarcină. Hai să vedem, 2 de bâte. 6 de spade. Surpriza are legătură cu o călătorie îndepărtată. Sau pentru alții, surpriza poate avea legătură cu o amânare. Avem spânzuratul. Da? Deci poate o amânare legată de un drum sau poate are legătură cu cineva care vrea să iasă din acest blocaj, din această situație. Să vedem împărăteasa. Regele de cupe, a ieșit din nou acest rege de cupe și 7 de monede. Poate este o veste legată de trecut, o sumă de bani. Pentru unii simt aici că are legătură cu cineva care vrea să se întoarcă într-un loc foarte drag.
Avem regina de spade, 3 de... Nu, regina de bâte, 3 de spade. Poate să însemne și o rivală. Poate e o persoană cu inima frântă. Dar avem soarele, cavalerul de cupe și 5 de monede. Deci cineva care fie vrea să se apropie de tine, fie cineva care își dorește un copil, cineva care își dorește ceva stabil. Dar pentru alții poate avea legătură cu partea profesională. Avem 4 de spade, 2 de spade. Are legătură cu o vacanță sau are legătură cu o amânare, are legătură cu niște vești care cumva te lasă fără cuvinte, fie pe tine, fie pe oamenii din jur. Că avem aici un rege de spade și moarte, deci cineva care planifică această transformare, această închidere. Hai să vedem. Surpriza. Avem așa, intrigi între femei cu bucurie mare. Deci o discuție în contradictoriu, o ceartă, o situație agitată, da, cu multe emoții, dar care e cu bucurie. Și avem aici drum lung și proces și judecată. Deci cineva care ia o hotărâre pe termen lung sau cineva care ia o hotărâre în legătură cu un drum lung. Mai vreau o carte. Noroc mare, noutăți plăcute și casă străină. Deci niște vești bune aici care apar și care țin de o casă străină sau care țin de un loc străin. Pentru că, uite, e cineva care vrea să te revadă, dar are niște blocaje sau are niște piedici. Și avem aici tranziție, schimbare și veste. Deci poate să însemne și că ceva se schimbă. Un program se schimbă. Sau o persoană își schimbă deodată atitudinea, își schimbă deodată planurile. Persoană geloasă văd aici. Hai să mai vedem o carte. Un bărbat sincer, un bărbat cu părul deschis la culoare, ochii deschiși la culoare, ceva puternic, da? Ceva de valoare, ceva de calitate și avem pasiune, chimie. Și mai avem așa, un bărbat matur, o femeie brunetă și muncă sau profesie. Poate să fie aici și o întâlnire de gradul 0, da? O întâlnire, o ședință, poate să însemne, o amânare, poate. O iubire nouă, o persoană necunoscută, cineva căruia îi place să dețină controlul într-o situație și avem aici o relație toxică. Deci poate e vorba de o astfel de persoană care amână ceva, da? Renunță la ceva deodată. Din nou ideea de bani, ceva pe termen lung, ceva din trecut și avem bani, noroc, finanțe. Eu așa cred aici că ceva se amână, ceva merge într-o altă direcție și e cu eliberare pentru tine. Da? Și toată povestea asta apare printr-un mesaj, un apel telefonic. Hai să vedem ce zice oracolul lunii. Păstrează-ți inima deschisă, pășește în puterea ta, da? Și fă o analiză a realității. Na. Eu simt aici că e vorba de o decizie bruscă, o decizie oficială legată de o relație sau legată de acte. Pentru unii poate să însemne și o colaborare importantă. Concentrează-te pe ceea ce este pozitiv și avem, ia o pauză, da? Deci, poate această veste este eliberatoare pentru tine, da? Poate să fie ceva legat de o casă.
Și avem emoții aici care fierb, da? O persoană care fierbe pur și simplu. Dar cărțile în continuare îți spun să ai încredere în norocul tău, da? Și să acționezi. Să acționezi. Și să reflectezi aici la prioritățile tale. Da. Sau cineva care îți spune aceste lucruri. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.